România se află pe ultimele locuri în Europa la donarea de sânge, iar vara numărul celor care doresc să-și ajute semenii bolnavi scade și mai mult. Directorul Centrului de Transfuzie Sangvină a județului Dolj a încercat să identifice principalele motive ale acestei crize de sânge. Lunile de toamnă, primăvară și iarnă sunt cu donatori mai mulți. Lunile de vară sunt cu donatori mai puțini și este normal pentru că sunt muncile agricole, sunt concediile și oamenii pleacă. Și cererea de sânge este mai mare în lunile de iarnă, primăvară, toamnă. Dar în ultima perioadă și vara, pentru că sunt atât de multe accidente, sunt atât de multe situații extreme, încât se necesită sânge. În plus, calitatea celor care vin să doneze nu este la nivele standard. Din această cauză, o treime dintre cei care vin să doneze sunt respinși. Cât îi privește pe donatori, aceștia sunt nemulțumiți de faptul că vara așteaptă mai mult din cauza deficitului de personal medical. De ce vi se spune? De ce așteptați? Păi, întrebați-i pe dânsii, ce noi știm de ce așteptăm. De la ora 8 așteptăm aici. A fost cozile până la în capăt. Aici. Am întâlnit și doljenii care vin să doneze de mai multe decenii. De câți ani donați sânge? Sunt 20 de ani, poate mai bine de 20 de ani am donat. Acum sunt cu soția, donează soția, am convins și copiii la rândul lor de donează. Deci nu e un lucru rău de a dona. La noi în țară se înregistrează doar 2 donatori la 1000 de locuitori, față de 16 donatori la 1000 de locuitori, cum este spre exemplu în Germania.